după cum spuneam ieri, că mai avem de turnat aici de alele. Sunt gen formele astea ca dimensiune 1x40. Atât am considerat că nu e ok aici. Și după aceea trebuie să mai venim aici cu gen o bordură ca să facem o delimitare între gazon și piatră. Și după ce terminăm de turnat, o să umplem golurile cu piatră și o să fie piatră, gazon, o să fie o trecere frumoasă. Acum să prindem cofragul, n-am decât 5, deci o să merg cu câte 5 dale zilnic, căci n-am vrut să stric prea multă scândură și am zis că e suficient să fac câte 5. Așa nici nu mă chinui foarte tare, nici prea puțin, adică e ok, e suficient pentru ce avem nevoie. Acum să dăm pe treabă, pentru că pare o zi norată, măcar să ne lase să terminăm treaba și după aceea o să pun o folie peste ca să nu le afecteze ploaia. Eu ca și măsurători am mers 40 dala și 30 între ele. S-a părut o distanță destul de ok. Cam așa arată cofragul. Ideea e că nu trebuie să fie foarte rezistent sau să insistați prea mult, pentru că nu e o cantitate de beton foarte mare ca să se spargă sau să... Acum venim cu betonul. Avem și o plasă de armare. Am mers pe ceva de fibră de sticlă ca să nu mai mă chinui cu alea de plasă, ori de fier, de sârmă. Am zis că oricum armează destul de bine și asta. Nu e trafic greu. Ideea e să nu fisureze. Atât e de gros. Mai dăm un strat, îl egalizăm, îl vibrăm puțin.
Cam asta e. Trebuie să mai repetăm de vreo 10 ori procesul și am terminat. Zi fain să aveți!